Pe Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, odată venind Iisus în Capernaum, i s-a adus un slăbănog, un paralitic, aflat cine știe de câți ani pe pat. Iisus i-a poruncit, scoală-te, ia-ți patul și mergi la casa ta. Și acela a făcut întocmai. Iar mulțimile, văzând aceasta, s-au spăimântat și au slăvit pe Dumnezeu. Altădată, când Iisus intra în același Capernaum, s-a apropiat de el un sutaș, spunându-i necazul, Doamne, sluga mea zace în casă, slăbănoc, chinuindu-se cumplit. Iisus i-a răspuns, venind îl voi vindeca. Sutașul, într-un mod care, desigur, i-a surprins și încă mai surprinde și azi pe mulți, n-a fost de acord. Doamne, nu sunt vrednic să intri sub acoperișul meu, ci zi numai cu cuvântul și se va vindeca sluga mea. Că și eu sunt om sub stăpânirea altora și am sub mine ostaș și zic acestuia du-te și se duce, celălalt vino și vine și slugii mele face asta și face. Iisus a fost de acord. Du-te fie ție după cum ai crezut și s-a însănătoșit sluga lui în ceasul acela. Poate că sutașul văzuse minunea cu vindecarea paraliticului și ori alte minuni asemănătoare care nu sunt scrise în Evanghelii. Cert este faptul că a constatat puterea cuvântului lui Iisus. Tocmai de aceea a cerut zi numai cu cuvântul și se va vindeca sluga mea. Nu avea îndoieli că se va întâmpla exact așa. El chiar formulează această analogie și eu am în subordinea mea ostaș și zic aceluia du-te și se duce, vino și vine, fă și face. Așadar, eu am o autoritate într-un domeniu. Tu, Iisuse, ai autoritate acolo unde eu nu am. Cuvântul meu are putere limitată la soldații din subordinea mea, cuvântul tău, Iisuse, are putere nelimitată. Iar aceasta se vede și din faptul că Iisus l-a vindecat de la distanță, precum a făcut și cu fica femeii cananence. Puterea cuvântului său se vede și din toate exorcismele relatate în Evanghelii, unde e suficient ca Iisus să poruncească demonului, ieși, iar acela se executa pe loc. De exemplu, când a scos Duhul cel necurat dintr-un om în sinagogă, acela scuturându-l și strigând cu glas mare a ieșit din el și s-au spăimântat toți încât se întrebau ce este aceasta, o învățătură nouă și cu putere, că și Duhul lor nu mai le poruncește cu cuvântul și se supun. Cu puțin înainte de pătimiri, pe când Iisus se afla cu ucenicii în grădina Ghețimani, Iuda, luând oaste și slujitori de la arhierei și farisei, a venit acolo cu felinare și cu făclii și cu arme ca să-l aresteze. Iar Iisus, știind toate ce le cerau să vină asupra lui, le-a ieșit în întâmpinare și i-a întrebat pe cine căutați. Aceia au răspuns pe Iisus Nazarineanul. El le-a zis, eu sunt. Și când Iisus le-a spus, eu sunt, ei s-au dat înapoi și au căzut cu toții la pământ. Toată acea mulțime înarmată și înfierbântată, tulburată, a căzut la pământ, la un singur cuvânt, a zis, eu sunt. Aceasta e puterea cuvântului dumnezeiesc, cuvânt care aduce pe slăbănoc din paralizie la sănătate. Scoală-te, ia spatul și du-te la casa ta. Cuvânt care aduce din moarte la viață, precum pe fica lui Iair când i-a grăit Talita Cumi în aramaică, care se tălcuiește fică, scoală-te. Ori pe Lazar cel mort de 4 zile și care deja mirosea, Lazare, vino afară! Aceasta e puterea cuvântului dumnezeesc, cuvânt care aduce de la moarte la viață, din neființă la ființă. Iisus nu era un simplu om, ci era Fiul lui Dumnezeu din veșnicie, care a luat firea omenească la plinirea vremii. Iisus e Logosul, cuvântul lui Dumnezeu, prin care toate s-au făcut. În Cartea Facerii citim, a zis Dumnezeu să fie lumină și a fost lumină. A zis Dumnezeu să fie o tărie pe mijlocul apelor și să se despartă apa de ape și a fost așa. A zis Dumnezeu să se adune apele cele de sub cer la un loc și să se arate uscatul și a fost așa. A zis Dumnezeu să dea pământul din sine verdeață, iarbă cu sămânță întrânsă după felul și asemănarea ei și pom roditori care să dea rod cu sămânță în sine după fel pe pământ și a fost așa. A zis Dumnezeu să mișune apele de vietăți, ființe cu viață în ele și păsări să zboare pe pământ pe întinsul tăriei cerului și a fost așa. A zis Dumnezeu să scoată pământul ființe vii după felul lor, animale, târătoare și fiare sălbatice tot felul și a fost așa. Dumnezeu zice și se face. Cuvântul lui Dumnezeu are putere creatoare, ființială.
Cuvântul lui Dumnezeu dă viață. De aceea cuvântul lui Iisus biruie moartea, biruie boala, alungă demonii. Însă același cuvânt, așa cum le scrie apostolul neamurilor tesalonicenilor, pe cei fără de lege, adică pe Antichrist în primul rând, îi va ucide cu suflarea gurii sale. Odată aflat în Capernaum, Iisus învăța sâmbăta, iar auditorii erau uimiți de învățătura lui, căci cuvântul lui era un cuvânt cu putere. Altădată, pe când vorbea mulțimilor în Ierusalim, arhiereii și farisei, voind să-l prindă, au trimis slugi în acest scop. Dar când aceia s-au întors cu mâinile goale, au fost luați la rost. De ce nu l-ați adus? Aceia i-au lămurit. Niciodată n-a vorbit un om așa cum vorbește acesta. După ce Iisus se face nevăzut din fața celor doi călători spre Emaus, aceea se întreabă, oare nu ardea noi inima noastră când ne vorbea pe cale? Așadar, cuvintele lui Iisus sunt simultan cuvinte cu putere, dar și cuvinte care merg direct în inima omului. Ele sunt în același timp cutremurătoare și fascinante. Însă Iisus dăruiește putere și cuvintelor celor care îl urmează. De exemplu, în Lida, Petru a găsit pe un om numit Enea, care de 8 ani zăcea pe pat, fiindcă era paralitic. Și a zis, Enea, te vindecă Iisus Hristos, ridică-te și strânge-ți patul. Și îndată s-a ridicat. Tot acolo înviază pe Tabita, cu cuvintele Tabita, scoală-te. Dar desigur că în acele cuvinte a lucrat aceeași putere care l-a înviat și pe fiul văduvei din Ain și care l-a ridicat pe paraliticul din Capernaum. Adesea la mari bătrâni din pustie veneau fie mireni, fie monahi, e vorba de pustia egipteană, cerând, Ava, spune-mi un cuvânt ca să mă mântuiesc, cum să mă mântuiesc. Deci, dar vedeți, fiți atenți, nu zice, spune-mi un cuvânt așa să îngâdile urechile, spune-mi așa un cuvânt că mă plictisesc, că vreau diversitate. Și nu zice, Ava, spune-mi un cuvânt, cum să mă mântuiesc? Un astfel de cuvânt, după credința celui care îl cere, este un cuvânt inspirat, după puterea și disponibilitatea de a-l împlini a celui care l-a cerut. De exemplu, un frate l-a întrebat pe Ava Amonas, i-a cerut lui Ava Amonas, Ava, spune-mi un cuvânt. Bătrânul îi zice, mergi și gândește-te la ce se gândesc făcătorii de rele în temniță. Ei întreabă tot timpul, unde-i stăpânul, când vine? E vorba de judecător, de cel care era stăpânul unui loc în vremea aceea, el era și judecătorul. Deci ei întreabă tot timpul, unde-i stăpânul, când vine și se chinuie din pricina așteptării. Așa și noi creștinii trebuie să fim mereu atenți și să ne mustrăm sufletul zicând, vai mie, cum voi sta la judecata lui Hristos și cum o voi apăra când va veni acela, ca domn și judecător? Dacă te vei îngriji tot timpul de aceasta, poți să te mântuiești. Un alt exemplu. Un frate l-a rugat pe Ava Hierax, spune-mi un cuvânt, cum să mă mântuiesc? Bătrânul îi zice, stai în chilia ta, dacă ți-e foame, mănâncă, dacă ți-e sete, bea și nu vorbi pe nimeni de rău, așa te vei mântui. Un monah l-a rugat, apropo de asta, dacă citim, de exemplu, cărțile doctorului Herbert Shelton, un medic american cu o imensă experiență în zona aceasta a postirii, a postului doar cu apă pe perioadă îndelungată. Acesta a spus, noi ne-am obișnuit să mâncăm, dar nouă, de fapt, nu ne-e cu adevărat foame. E un obicei al nostru de a mânca. De aceea, dacă ne-ar fi cu adevărat foame, asta s-a întâmplat poate la câteva zile. Deci de aceea a zis, stai în chilia ta dacă ți-e foame, dacă ți-e foame cu adevărat. Deci nu mânca doar pentru plăcerea de a mânca. Un monah l-a rugat pe Ava Macarie, spune-mi un cuvânt, bătrânul îi zice, fugi de oameni. Acela celul lămuriri suplimentare, ce înseamnă să fugi de oameni? Bătrânul i-a zis, să stai în chilia ta și să-ți plângi păcatele. Adică dacă stai așa cu oamenii, să te afli în treabă, în povești, în discuții inutile, atunci gândul tău nu va mai fi la păcatele tale, nu va mai fi să-ți plângi păcatele, să-ți conștientizezi starea sufletească precară. Ci gândul tău va fi așa pe aiurea, va veni dracul și vă va da idei și veți apuca să bârfiți. Așadar, a zis, să fugi de oameni înseamnă să stai în chilia ta și să plângi păcatele. Asta nu înseamnă că ești mizantrop, da, că ai ceva cu aceea, ci doar că îți pierzi timpul în povești inutile. Un frate l-a întrebat pe Ava Matoes, spune-mi un cuvânt. El a zis, mergi și roagă-te lui Dumnezeu ca să-ți dea plâns și smerenie în inima ta.
Fii mereu atent la păcatele tale, nu judeca pe alții, ci socotește mai prejos de toți. Nu ține prieteșug cu vreun copil și nu cunoaște nicio femeie, nu te împrieteni cu vreun eretic. Rupe îndrăzneala din tine, stăpânește-ți limba și pântecele și gustă doar puțin vin. Dacă cineva îți vorbește despre un lucru oarecare, nu te lua la harță cu el, ci dacă vorbește bine, spune da, iar de vorbește rău, spune tu știi ce vorbești. Nu te certa cu el despre cele spuse. Aceasta este smerenia. Probabil acel frate avea mai multe neputințe, de aceea a fost nevoie să-i spun un cuvânt mai lung, mai lămuritor. Un frate l-a întrebat pe același Ava Matoie, spune-mi un cuvânt. El a zis, orice ai face, rupe arțagul din tine, plânge și străpunge sufletul, fiindcă vremea este aproape. Poate că Dumnezeu a descoperit că acela nu mai avea mult de trăit. Și atunci a zis, dacă știi că nu mai ai mult de trăit, du-te și plânge-ți păcatele tale cu zdrobire de inimă. Vedem că pe lângă numitorul comun al plânsului păcatelor, fiecare a primit altceva pentru a pune în lucrare, după specificul propriu. Un frate a cerului Ava Pimen, spune-mi un cuvânt. El îi zice, părinții, adică mari bătrâni din pustie, au pus plânsul ca început al lucrării noastre. Fratele întreabă, mai spune-mi un cuvânt. Bătrânul răspunde, lucrează cât poți cu mâinile ca să faci milostenie din câștig. Un frate i-a cerut și el aceleași lucruri lui Ava Pimen, spune-mi un cuvânt. El îi zice, când cazanul e pe foc, nici musca, nici târătoarele nu se pot atinge de el. Când se răcește, atunci se pun deasupra lui. Așa și noi creștinii, cât timp ne ținem de lucrările duhovnicești, mai ales de rugăciune, dușmanul, dracul, nu se poate atinge de noi, cât suntem fierbinți. Ava Teodor de la Ferme l-a rugat pe Ava Panvo, spune-mi un cuvânt. Cu chiu, cu vai, a zis, Teodore, mergi și milostivește-te de toți, căci mila găsește trecere la Dumnezeu. Un frate l-a întrebat pe Ava Sisoie, Tebanu, spune-mi un cuvânt. El i-a răspuns, ce să spun, citesc din Noul Testament și mă întorc la cel vechi. Adică a vrut să spună, vezi, Vechiul Testament e mult mai ușor de împlinit. Poruncile lui Moise, dacă împlinești cu adevărat poruncile lui Hristos din Noul Testament, poruncile acelea lui Moise ți se par așa, joc de copii. Deci a zis, citesc din Noul Testament, adică vreau să mă mențin pe acest standard, dar de multe ori dacă nu depun efort, mă întorc la Vechiul Testament, mă întorc la vechile mele obiceiuri, mă întorc la standarde mai joase. Un frate l-a întrebat pe Ava Sisoie, spune-mi un cuvânt. El a zis, de ce mă silești să vorbești degeaba? Du-te și fă ce vezi, adică faptele mele vorbesc. Dacă din faptele mele ai văzut ceva bun, atunci du-te și tu și aplică ceva ce ai văzut din acestea. Ava Sisoie însuși în tinerețe l-a întrebat pe Ava Or același lucru. El a răspuns, ai încredere în mine? Da. Atunci du-te și ce vezi că fac eu, du-te și fă și tu. Sisoie întreabă, dar ce să văd la tine, părinte? Bătrânul i-a zis, cugetul meu este mai prejos decât al tuturor oamenilor. Adică avea smerenie, nu se socotea mai bun decât cineva. La începutul călugăriei, Ava Evprepio s-a dus la un bătrân monah rămas anonim și a cerut, Ava, spune-mi un cuvânt, cum să mă mântuiesc? Bătrânul i-a zis, dacă vrei să te mântuiești, ori de câte ori te duci la cineva, nu vorbi înainte de a fi întrebat. Am lăsat intențional la urmă cuvântul acelui bătrân monah rămas anonim. Când un tânăr merge la un bătrân, el trebuie să tacă, să-i soarbă cuvintele, seva lor, înțelepciunea lor. Atunci nu existau reportofoane sau camere de filmat, astfel că trebuia să memorezi cuvântul pentru a-l pune în practică. Uneori te întorceai la acel bătrân după mulți ani de zile sau uneori nu mai reveneai la el. Așadar că acel cuvânt trebuia să-l memorezi, să-l repeți în mintea ta neîncetat ca pe o rugăciune pentru a-ți intra în memoria pe termen lung. Aceste cuvinte pomenite mai sus au schimbat nu doar viețile celor care le-au primit, ci și ale tuturor celor care le-au preluat și le-au pus în practică. Ele sunt, de fapt, tot cuvinte evanghelice, pentru că cei în cauză au trăit ei însuși mai întâi Evanghelia la cote înalte, abia apoi putând să dăruiască și ei cuvinte mântuitoare. De aceea, când nu mai găsim astfel de bătrâni, trebuie să revenim la sursa primordială a Noului Testament și la sursele secundare, adică la Pateric și la scrierile Sfinților Părinți și ale tuturor cuvioșilor, pentru că, da, cuvintele lor sunt pline de puterea și de mireasma Duhului Sfânt.
La Sfânta Liturghie, când diaconul cere preotului sau episcopului binecuvântare pentru a citi Evanghelia, acela binecuvântându-l răspunde: Dumnezeu pentru rugăciunile Sfântului, întru tot lăudatului apostol și evanghelist care se citește, să-ți dea ție celui ce binevestești cuvânt cu putere multă, spre plinirea Evangheliei iubitului său Fiu, a Domnului nostru Iisus Hristos. Cuvintele oamenilor duhovnicești sunt cuvinte cu putere multă. Iată mărturia unui grec. Mi-am pierdut părinții acum mult timp. Mai întâi a murit tatăl meu la 17 noiembrie 1972, iar apoi a murit mama mea în 6 ianuarie 1985. Mai ales moartea mamei m-a tulburat foarte tare, tocmai fiindcă nu mă așteptam și de aceea m-a găsit cu totul nepregătit sufletește. De aceea părintele Porfirie, e vorba de Sfântul Porfirie Calivitu, având dumnezeiescul har și cunoscându-mi sensibilitatea și slăbiciunea pe care o aveam pentru mama mea, stăruia să mă sprijine acele clipe grele și triste prin care treceam eu și familia mea, cu fierbințele sale rugăciuni către Dumnezeu, dar și îmbărmătându-mă cu cuvinte calde. Vorbind cu el la telefon, pe când mă aflam în casa părintească, cu o oră înainte de începerea slujbei de înmormântare, bunicuțul, cum era numit părintele Porfirie, după ce mi-a transmis condolianțe și mi-a spus anumite lucruri ca să mai ridice moralul, mi-a zis: Ei, dar ce lucru mare văd! Părintele Ianis, tatăl aceluia fusese preot, părintele Ianis cu preoteasa lui stau în lumină, Dumnezeu i-a dat să-i vadă în lumea de dincolo. Deci părintele Ianis cu preoteasa stau în lumină, se află în rai, se îmbrățișează, se sărută, se bucură cu bucurie mare. Ei, ce se mai bucură! Nu se poate descrie în cuvinte, măcar de ne-ar învrenci Domnul să ne bucurăm și noi atât de mult. Ce ne-am mai putea dori? În timp ce bunicuțul îmi spunea acestea, mi se părea că vorbește din lumea de dincolo, căci vocea era așa de tunătoare și puternică, de credeam că îmi sparge timpanul. De aceea țineam receptorul la distanță de cel puțin 10 cm de ureche. În deceniile cât am fost lângă el, în timpul niciunea dintre sutele de convorbiri telefonice pe care le-am avut cu părintele, nu l-am auzit să aibă o voce atât de puternică, incredibil. Deci a fost conform cu necesitățile momentului. Și să vă povestesc o întâmplare cu un cunoscut al meu care nu mergea la biserică, era un om bun, dar el se ruga acasă, ținea posturile, venea în posturi de se spovedea, se împărtășea, dar duminica nu mergea la biserică. Oricât am încercat eu să-l conving să nu lipsească duminica la biserică, el când venea atunci la spovedit zicea: da, părinte, așa o să fac, nu o să mai lipsesc. Dar atât, așa zicea și doar vorba era de el. Și până în următorul post nu-l mai vedeam la biserică. Și s-a întâmplat într-un an să mergem într-o excursie la locurile sfinte, la Ierusalim. Și printre altele am vizitat acolo și mănăstirea Sfântul Sava. Și când am ajuns acolo la mănăstirea Sfântul Sava, un părinte român care se află acolo în mănăstire, părinte Calnic, a venit și a vorbit acolo pelerinilor. Și la un moment dat, în timp ce vorbea, deci fără ca el să fi vorbit înainte cu mine despre vreun subiect, a zis: da, zice, și e inacceptabil să lipsim duminica la biserică. Nu se justifică sub niciun fel ca duminica 2 ore să nu mergem la biserică, sub nicio formă. A spus foarte hotărât. Să mă credeți că de atunci, au trecut mulți ani de atunci, omul acela nu mai lipsește duminica la biserică. Așa putere a avut cuvântul acestui părinte în inima lui, așa i-a atins inima, încât acest om și-a schimbat cu totul viața de atunci. Dacă se întâmpla vreo duminică, de exemplu, ca soția lui să-i spună: uite, hai că ar trebui să mergem până acolo. Bărbatul zicea: cum să mergem? Acum mergem la Sfânta Liturghie. După Sfânta Liturghie, eventual, ne ducem acolo. Așadar, asta e puterea cuvântului. Când Dumnezeu pune putere în cuvântul tău, atunci totul se schimbă. Și o ultimă întâmplare din viața acelui Sfânt Porfirie Calivitu. Bunicuțul a fost dus undeva pe un teren care aparținea unei persoane cu inițiala V. Acela era un om liniștit, părinte de familie, care încerca să valorifice terenul respectiv, făcuse o mulțime de cheltuieli pentru săpături după izvoare de apă, în urma indicațiilor unor radiesteziști, dar nu obținuse niciun rezultat.
Părintele Porfirie, printre alte, să știe că avea și darul acesta de a vedea în subsol. El vedea comorile ascunse, el vedea izvoarele de apă și mai mult Dumnezeu îi dădea să simtă dacă apa respectivă e dulce sau amară. Așadar, respectiv auzind despre acest dar al lui, l-a chemat și pe Părintele Porfirie acolo să-i spună dacă mai are rost să mai sape. Nu numai că, știți, veniseră înainte radiesteziștii, și nu numai că nu au avut un rezultat pozitiv, dar din acest motiv el a și căzut în patima băuturii. Vedeți ce slabi sunt oamenii. El a căzut în deznădejde și și-a înnecat amarul în băutură. Nici că se poate soluție mai proastă. Încercând astfel să iasă din acest impas. În orice caz, astfel încerca să-și micșoreze, să-și uite necazul, provenit din faptul că nu găsea apă, deși făcea săpături. Totuși, supărarea sa era mare, și îndreptățită, indiferent dacă felul lui de a înfrunta această problemă era greșit și destructiv, atât pentru el cât și pentru familia sa. Atunci când Părintele Porfirie, care, cum am spus, avea darul de a vedea apele subterane, s-a dus pe terenul său, VA, așa erau inițialele acesta, era în acea stare, era beat. Bunicuțul s-a apropiat de el cu binecunoscuta liniște care îl caracteriza, l-a salutat, a vorbit cu el, apoi a luat-o spre pe acel teren. A privit puțin terenul și l-a întrebat acolo unde făcuseră deja săpături după indicațiile radiesteziștilor. Și a zis, la ce adâncime ați ajuns până acum? A zis, până la 100 și nu știu câți de metri. Părintele a zis, și de mai sapi încă o dată, pe atât nu vei găsi apă. Există un mic fir de apă mai la dreapta, le-a arătat, la vreo 5-6 metri adâncime, dar apa e foarte puțină, iar cu timpul se va îndrepta în altă direcție. Nu-ți risipi banii și nu te osteni zadarnic, nu vei găsi apă pe acest teren. Și de unde știi tu, s-a tulburat bețivul? Tu ești preot, nu ești tu găsitor de apă. Eu am plătit radiesteziștilor banii pe care i-au cerut și mi-au spus că voi da de apă multă. Părintele i-a răspuns, nu știu ce ți-au spus radiesteziștii, eu văd că sub terenul tău nu există apă. Dacă tu ai bani de aruncat, e dreptul tău să-i arunci în izvorul pe care l-ai deschis. Dacă vrei, continuă, dar îți vei aminti vorbele mele, însă atunci va fi prea târziu. Vasilis, acesta era numele lui, s-a necăjit foarte tare și totodată s-a mâniat. De aceea, sub influența vinului, dar mai ales a celui Duhului rău, a început să se certe cu părintele. Știți, acum câteva luni am făcut o cuvântare intitulată Beția ca fenomen demonic. Vă rog să căutați, dacă vă interesează subiectul, pe YouTube această cuvântare și o să vedeți că oamenii care sunt sub influența alcoolului sunt de fapt și sub influența duhurilor rele. Și atunci, acele duhuri rele, voind cumva să îl rănească, să îl tulbure pe Părinte Porfirie, au vorbit prin gura acestui bețiv, care a început să se certe cu Părintele Porfirie, de parcă era vina lui că nu se găsea apă pe terenul său, și a început să spună tot felul de lucruri necuvincioase. Părintele a rămas liniștit la toate aceste provocări și a încercat să-l convingă să se oprească. Văzând însă că nu reușește, s-a apropiat de el și a zis, văd că orice ți-ar spune, nu-ți vei schimba părerea privind săpăturile și vei face tot după capul tău. Vreau însă să spun altceva și dacă poți nega, neagă, însă nu vei putea. Ai făcut două operații, una recent și alta mai de mult. Așa este sau nu? Acela a răspuns, nu, am făcut doar o operație, vezi că ai greșit. Același lucru se întâmplă și cu izvorul, nu prea te pricepi la apă, părinte. Toți cei de față au amuțit, fiind rudele aceluia, știau foarte bine, așa cum știau toți locuitorii acelei localități, că acest bețiv nu făcuse decât o singură operație la stomac. Prin urmare, toți au prins a se îndoi de cuvintele Părintelui Porfirie, privindu-se întrebător între ei, în chip grăitor. Totodată își spuneau în șoaptă unul altuia pe limba lor, aici a dat greș bunicuțul, cum a fost cu putință? Iar noi am fost atât de naivi și am crezut tot ce ne-a spus. Cum de am fost atât de imprudenți să începem săpăturile? Vom fi distruși. Dumnezeu s-a milostivit de noi și ne-a deschis astăzi ochii. Vedeți, aceste gânduri veneau de la diavoli. Diavolii, aceia care l-au tulburat pe bețivi, i-au tulburat și pe ei. Au vrut să le sădească în inimă necredința față de acest om sfânt.
Acestea și multele alte, acestea spuneau pe ascuns oamenii din sat despre Părintele Porfirie, dar el, cu harul lui Dumnezeu, știa tot ce e în inima lor. Și întristându-se din pricina puținei lor credințe, pentru a le dovedi că nu dăduse greș, a zis: ca să vezi și tu, dar mai ales și voi, toți ceilalți, că am dreptate, te rog să-ți ridici cămașa ca să-ți arăți cele două tăieturi ale operațiilor. Vedeți, întâmplarea aceasta e cam de acum mai bine de 30 de ani, și mai bine de 30 de ani. Vedeți, în vremea aceea oamenii nu se expuneau. Deci, vedeți, ei și când mergeau vara la câmp, și în Grecia e foarte cald, ei nu se dezbrăcau, lăsau cămașa și haina pe ei. Știți, exista un altfel, o altfel de decență în acele vremuri, care astăzi pare foarte demodată, dar oamenii nu se știau, nu cunoșteau ce aveau pe corp unii sau alții, da? Și îmi amintesc chiar că mi-a spus o femeie, a zis: părinte, mama mea, eu la mama mea nu-i cunosc culoarea părului capului. Mama mea tot timpul avea capul acoperit, deci eu, fiica ei, am înmormântat-o și nu știu mama mea ce culoare avea părul. Deci, vedeți, erau alte principii după care se ghidau oamenii față de astăzi. Deci părintele a zis: te rog să-ți ridici cămașa să arăți cele două tăieturi ale operațiilor. Acela a reacționat imediat agitat: nu știi ce cer, părinte, ai dat-o în bară și acum nu vrei să recunoști. Ne-ai spus destule minciuni, ajunge, am priceput cine ești. Vedeți, aici vorbea Duhul cel rău, Duhul beției vorbea prin el. Auzind acestea, părintele Porfirie s-a întristat. De aceea s-a apropiat de el și a spus apăsat: fie îți ridici singur cămașa, fie ți-o ridic eu. Acela s-a împotrivit cu tărie. Atunci cei de față au văzut un părinte Porfirie necunoscut, plin de elan, flexibil, puternic și de nestăpânit. Părinte Porfirie avea nenumărate boli, avea nenumărate slăbiciuni încă din tinerețe. Dar iată, pentru adevăr, zice, părintele zice, plin de elan, flexibil, puternic, de nestăpânit. După aceea toți au spus: cine l-a văzut atunci pe bunicuțul și nu s-a temut? Desigur, pe atunci era mai tânăr decât acum, era în jur de 50 de ani. Un domn care era de față a comparat mișcările și, în general, acțiunile părintelui Porfirie cu scene din film. Printr-o mișcare bruscă, pur și simplu, l-a imobilizat pe bețiv, care n-a apucat să reacționeze și cu putere, i-a ridicat hainele atât de sus încât aproape l-a dezbrăcat de tot de la brâu în sus. În continuare, în timp ce cu o mână îi ținea hainele, cu cealaltă arăta tăieturile, care într-adevăr erau două și nu una. Una era de la operație la stomac, într-adevăr, cealaltă de la operație de apendicită. Toți cei de față au rămas muți, fiindcă nimeni din sa nu știa de cea de-a doua operație pe care o făcuse pe când era în armată și pe care o ascunsese față de toți. Vasilis, deci bețivul, se albise de tot la față și nu mai putea spune niciun cuvânt. Singurul lucru pe care îl făcea era să-l privească pe părintele, drept în ochi și plin de uimire, să asculte tot ce zicea. Părintele, în timp ce îl ținea nemișcat, îl imobilizase, da? Și aproape pe jumătate gol, i-a dezvăluit tot trecutul personal, întețind astfel uimirea aceluia și a tuturor celor prezenți. Deci părintele era pentru prima dată în sat și iată, pentru că aceea să nu-i mai aibă îndoieli asupra cine lucra prin el, Duhul Sfânt, i-a descoperit aceea toată viața, pe moment acolo. În cele din urmă, bețivul, după ce a recunoscut toate cele spuse de părintele Porfirie, a cerut iertare și a plecat de îndată pe jos spre sat, pentru că locul era la o distanță de 2 km de sat. Când a ajuns în sat, s-a dus direct la cafenea, unde să se ducă altundeva. Acolo, printre alții, era și un locotenent colonel în rezervă, unul dintre cei mai buni prieteni ai mei din copilărie, spune cel care scrie întâmplarea. Așa. Și acela a povestit, a zis că a venit acest ve la cafenea cu fața total schimbată. Mulți l-au recunoscut cu greu, părea o sălbăticiune hăituită, tulburat, înspăimântat și palid, părea că este gata să se prăbușească. Foarte a nevoie a reușit să răspundă întrebărilor consătenilor. Ce să vă spun, oameni buni? Un preot pe care mi l-a adus cu tare persoană, la izvorul pe care vreau să-l fac, mi-a descoperit totul, totul despre mine, înțelegeți, de când m-am născut până în ziua de azi. Închipuiți-vă, mi-a descoperit două operații pe care le-am făcut și despre care nu știți nici măcar voi, deși trăim toți în acest sat de mici copii.
m-a spăimântat foarte cu cele ce mi-a spus și m-a făcut să o iau la fugă ca un nebun. Vor trece multe zile până să-mi revin. Ăsta nu e doar preot, ci trebuie să mai fie ceva. Ăsta trebuie să fie sfânt și profet. Deci, vedeți, puterea cuvântului acesta al Părintelui Porfir l-a răvășit cu totul, l-a întors. Așadar, să fim cu trezvie, să ascultăm cuvintele pline de putere ale oamenilor duhovnicești, ale oamenilor sfinți, să le punem în practică, desigur, atât cât ne țin balamalele. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin.